Șofer băut și fără documente urmărite de polițiști. S-a întâmplat ieri pe un drum din comuna Tudora. Polițiștii au efectuat semnalul regulamentar pentru a opri pe dreapta un autoturism, însă șoferul nu s-a conformat indicațiilor, astfel că polițiștii au pornit pe urmele bărbatului. Cu semnalele acustice și luminoase în funcțiune, abia după 2 km, individul a fost tras pe dreapta. În momentul în care oamenii legii au stat de vorbă cu el, acesta le-a spus că nu ar fi oprit pentru că nu are documentele personale la el și nici actele mașinii. Mai mult decât atât, bărbatul nu a vrut să coopereze cu forțele de ordine și a devenit agresiv, fapt pentru care a fost încătușat și dus la sediul poliției. Bărbatul a fost testat cu alcool testul, iar valoarea indicată a fost de 0,70 mg per litru alcool pur în aerul expirat. Pentru că bărbatul nu a cooperat, polițiștii au efectuat cercetări pentru a stabili identitatea conducătorului auto. Astfel, în urma cercetărilor s-a stabilit faptul că acesta are 30 de ani și este domiciliat în localitatea Tudora. Tânărul de 30 de ani nu s-a supus indicațiilor polițiștilor, motiv pentru care s-a impus imobilizarea acestuia și conducerea la sediul poliției. Mai mult de atât, acesta se afla sub influența alcoolului, având o alcoolemie de 0,70 mg per litru în aerul expirat. Față de acesta se fac cercetări sub aspectul comiterii infracțiunii de conducere sub influența alcoolului. Totodată, din momentul interceptării în trafic și până când bărbatul a fost condus la secția de poliție, sora bărbatului a manifestat un comportament agresiv și a încercat să îi împiedice pe polițiști să își îndeplinească atribuțiile, astfel că femeia s-a ales cu o amendă de 4.000 de lei.